Salutare tuturor! În acest filmuleț vă vom arăta cum puteți înlocui de sine stătător capăt bară transversală de direcție pe Volkswagen Polo 4. Slăbiți șuruburile de fixare a roții. Scoateți roțile din față. Folosiți o cheie torxinelară număr 13 și număr 21. Slăbiți contrapiulița de cuplare a capului barei de direcție pe tijă. Utilizați o priză număr 18. Deșurubați piulița de fixare a capătului la fuzetă. Utilizați un extractor special pentru a scoate capătul barei de direcție. Deșurubați capul din bara de direcție. Înșurubați un nou cap bară direcție. Instalați conul capului în fuzetă. Utilizați o priză număr 18. Strângeți piulița de blocare pe capul nou. Folosiți o cheie torxinelară număr 21. Strângeți contrapiulița capului. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Abonați-vă la canalul Autodoc și nu pierdeți noile filmulețe. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați-ne un like și distribuiți-l și prietenilor dumneavoastră. Vă dorim o zi bună!